Lăudăm pe Dumnezeu pentru că este cu noi în bucuriile vieții și în necazurile vieții. Acestea două se împletesc într-un mod misterios în viața noastră, iar limita dintre ele este una la fel de misterioasă. Uitați-vă la experiența pe care o au Glenn și Becky, familiile lor extinse. Cu câteva zile în urmă, mama ei a plecat în veșnicie. Cu aproximativ o lună în urmă, Vivian Ross, fetița lor, a venit în viață. Ce maleabil este sufletul omului, încât se poate adapta la bucurie în timpul bucuriei și se poate adapta la necaz și la amărăciune în timpul necazului. Și uneori, acestea două aproape că se suprapun, ca și în cazul lor. Ne rugăm lui Dumnezeu pentru cei care se bucură, să le fie bucuria deplină. Și de asemenea, ne rugăm lui Dumnezeu pentru cei care suferă durerea despărțirii, Dumnezeu să-i mângâie, să-i ridice și să-i binecuvinteze. Urmează să rostesc o predică care are subiectul binecuvântării de copii. Și după această predică o să invit fanfara să mai aibă o cântare care îl va onora pe Dumnezeu. Predica aceasta va fi inspirată din Cartea 1 Samuel, capitolul 1, din experiența unei femei care a avut și ea dramele ei, necazurile ei, crizele ei. De fapt, nu există om care a călcat pe pământul ăsta care doar să râdă și să se bucure. Fiecare dintre noi avem suferința noastră. Dacă ați deschis scripturile, o să citim împreună, dar îngăduiți-mi, vă rog să vă ridicați în picioare. O să citim de la versetul 9, 1 Samuel, capitolul 1, versetul 9. 1 Samuel, capitolul 1, versetul 9. Ana s-a sculat și după ce au mâncat și au băut ei la Silo, preotul Eli ședea pe un scaun lângă unul din ușierii templului Domnului. Și Ana se ruga Domnului cu sufletul amărât și plângea. Ea a făcut o juruință și a zis, Doamne, Dumnezeul oștirilor, dacă vei binevoi să cauți spre întristarea roabei tale și dacă îți vei aduce aminte de mine și nu vei uita pe roaba ta, și dacă vei da roabei tale un copil de parte bărbătească, îl voi închina înaintea Domnului pentru toate zilele vieții lui. Și brici nu va trece peste capul lui. Fiindcă ea stătea multă vreme în rugăciune înaintea Domnului, Eli se uita cu băgare de seamă la gura ei. Ana vorbea în inima ei și numai buzele și le mișca. Dar nu îi se auzea glasul. Eli credea că este beată și i-a zis, până când vei fi beată? Du-te de te trezește. Ana a răspuns, nu, domnul meu, eu sunt o femeie care suferă în inima ei și n-am băut nici vin, nici băutură amețitoare, ci învărsam sufletul înaintea Domnului. Să nu iei pe roaba ta drept o femeie stricată, că numai prea multă durere și supărare m-a făcut să vorbesc până acum. Eli a luat din nou cuvântul și a zis, du-te în pace și Dumnezeul lui Israel să asculte rugăciunea pe care i-ai făcut-o. Ea a zis să capete roaba ta trecere înaintea ta și femeia a plecat. A mâncat și fața ei n-a mai fost aceeași. S-au sculat dis de dimineață și după ce s-au închinat până la pământ înaintea Domnului, s-au întors și au venit la Rama. Amin. Vă invit cu respect să vă reașezați. Titlul acestei predici este O mamă ca Ana și un copil ca Samuel. Biblia vorbește de mame evlavioase și de copii evlavioși. Un om de calibrul pe care l-a avut Samuel a fost născut de o mamă care a avut calibrul Anei.
Ana a fost o femeie specială, nu în bucuriile ei, pentru că toți oamenii sunt speciali când se bucură. Ea a fost specială în crizele vieții ei. În general, oamenii când trec prin crize sunt nemulțumiți, spun cuvinte grele, nepotrivite, își pierd calitatea vieții și, în general, învinovățește pe cineva pentru problemele lor. Mai întâi aș vrea să ne uităm la Ana prin prisma încercărilor ei și să acceptăm un adevăr care a trecut prin istorie. Cine este om, o să se vadă în ziua necazului. Priviți, vă rog, la Ana. Ea era o femeie cu sufletul amărât, pentru că nu putea să aibă copii. Un bărbat nu înțelege așa de bine lucrul ăsta, sau mai bine zis, îl înțelege în felul lui. Pentru că un bărbat are o viață de bărbat. El vede viața prin perspectiva naturii lui. Însă o femeie poate înțelege mai bine experiența Anei. În ciuda amărăciunii ei, a acestei neîmpliniri pe care o purta în suflet de mulți ani, ea a continuat să se încreadă în Dumnezeu. Atunci când medicii, banii, resursele omenești, membrii familiei și prietenii nu pot rezolva problema pe care o ai, există totuși cineva care o poate rezolva. Și El este Dumnezeul care a creat cerul și pământul. Această femeie îndurerată, neîmplinită, a știut acest lucru și a avut puterea să se agațe de această speranță, iar Dumnezeu a onorat credința ei. Dumnezeu este singura ființă perfectă din univers. El ne cunoaște trăirile interioare și după planul pe care îl are, El acționează. În amărăciune, mila lui Dumnezeu este mai aproape de om, pentru ca să-l susțină, să-l ridice. Apoi, în vremea aceea fiind poligamie, soțul ei mai avea încă o soție, Pepenina, o femeie care avea copii de la soțul lor și o femeie care o disprețuia pe tovarășa ei, Penina. Evident, pe lângă durerea personală, durerea sufletească, ea era acum expusă la ironiile Peninei, un lucru care adâncea durerea ei. Și totuși, Scriptura ne spune că această femeie nu s-a comportat ca Penina, ci s-a comportat ca ea. Fiecare se comportă în funcție de caracterul pe care îl are. A avut puterea, ce vine din demnitate, să se comporte cu grijă. Soțul ei părea că nu o înțelege. Uneori, soțiile simt că nu sunt înțelese de soților. Ei se miră că ele simt că nu sunt înțelese. Aduceți-vă aminte că Ana i-a reproșat lui Elcana că nu face mai mult și el a spus, sunt eu în locul lui Dumnezeu? Pot eu să fac ca o femeie să aibă copii? Aduceți-vă aminte că merge în casa lui Dumnezeu, se roagă și preotul de acolo are un comportament greu de înțeles. Ea s-a rugat într-un fel unic, adică s-a rugat fără cuvinte, își mișca doar buzele. Și preotul a crezut că ea este o femeie beată și i-a spus, ești beată, du-te acasă. Nu vi se pare ciudat că nu i-a zis nimic nepotrivit? Vă mai aduceți aminte cum a reacționat? Ascultați răspunsul unei femei jignite. Nu, domnul meu. Cine are caracter, îl are și în momente de criză. Cine știe să vorbească, vorbește frumos și într-un moment de încercare. Să nu mai dăm vina pe situațiile grele prin care trecem, că e doar un mod de a ne ascunde. E doar un mod de a ne ascunde. Nu necazul hotărăște cum vorbește un om, ci propriul lui caracter hotărăște cum se adresează. Încă ceva,
Nu domnul meu, și urmează o explicație. Observați, mai întâi își manifestă respectul față de un om care în aparență nu merita. Și doi, îi oferă o explicație ca el să știe. Femeia asta a vrut ca el să știe cine este ea și ce caută acolo. I-a oferit o explicație. Dacă nu ne deschidem inima să vorbim oamenilor, ei nu văd în interiorul nostru. Însă Scriptura ne spune că singurul care a ascultat-o a fost Dumnezeu. Observați Penina, Elcana, preotul, sunt multe personaje în jurul ei, însă unul singur îi rezolvă problema. Glenn, Becky, Vivian Ross nu e primul vostru copil, e al patrulea. Acum știți deja mai bine decât la primul copil, dar fiecare copil are istoria lui. El se naște cu un drum, drumul lui. El se naște cu o constituție genetică care este unică, seamănă cu frații și surorile lui, dar e un alt om cu totul. Ei bine, prin crizele prin care treceți voi ca familie, ca toate familiile Pământului, o să aveți așteptări de la păstor, preotul casei Domnului, de la rude, de la prieteni, de la tovarăși, dar unul singur o să poată să vă ajute când sunteți în momentele voastre grele. Așa a ajutat-o pe Ana, de aceea ea a compus o cântare frumoasă în cinstea lui Dumnezeu. Observați că ea s-a rugat și a cerut ce nu avea. A cerut un copil de la Dumnezeu. Biblia ne spune, se ruga cu sufletul amărât și plângea. Când omul este în suferință, sufletul lui e amărât și de obicei plânge, mai ales femeile plâng mai repede decât bărbații. Observați nevoia să slujească aducând un copil lui Dumnezeu. Ana a cerut un copil de la Dumnezeu, Ana a promis un copil lui Dumnezeu, Ana a crescut un copil pentru Dumnezeu, Ana a dăruit un copil lui Dumnezeu. Ea l-a lăsat la templu și acolo a stat. Mergea o dată pe an să-i ducă o hăinuță mai mare decât cea de anul trecut. Nu vi se pare ciudat faptul că femeia asta a avut un vis neîmplinit, să aibă un copil, și când l-a avut, l-a dus la templu și l-a închinat lui Dumnezeu? Dacă vreodată ceea ce faci are valoare, valoarea depinde de importanța acelui lucru pentru dumneata. Când oferim haine pe care noi nu le mai purtăm, este bine că cel care le îmbracă, pentru el sunt noi. Dar când cumpărăm o haină pe care doar am cumpărat-o și era marea noastră dorință să o avem, asta înseamnă altceva. Femeia asta nu a dăruit pe unul dintre cei câțiva copii, a dăruit pe singurul copil pe care l-a primit în mod supranatural. Acest gest al ei a putut fi interpretat corect doar de Dumnezeu. Probabil Elcana, soțul ei, s-a mirat. A zis, bă, femeie, de ani de zile m-ai bătut la cap și ai zis, roagă-te cu mine, și acum când Dumnezeu ți-a dat copilul, tu-l duci la templu. Cum să înțeleg eu gestul tău? Știți ce vreau să vă sugerez? Vă sugerez să nu încercați niciodată să înțelegeți un vis din inima unui om. Întotdeauna când un om va avea un vis de la Dumnezeu, nu mă refer vis de noapte, ci un plan, o viziune de la Dumnezeu, nu-l veți putea înțelege. O să vă mirați și o să spuneți, ăsta e ciudat. De ce? Pentru că noi nu am face la fel dacă am fi în situația lui. De multe ori în viața am făcut lucruri și oamenii din jur nu m-au înțeles. Probabil că și dumneavoastră ați avut astfel de experiențe. Aș vrea să mă apropii de încheiere, spunând faptul că Ana a avut o misiune, o misiune pe care și-a asumat-o ca fiind din partea lui Dumnezeu. Și această misiune a fost să ofere împărăției un copil pe care l-a chemat Samuel. Numai o femeie pe care o chema Ana
putea să ofere un copil pe care îl chema Samuel. Băiatul acesta a devenit unul dintre cei mai mari profeți și ultimul judecător al lui Israel. El s-a rugat pentru primul rege și chiar și pentru al doilea. El a fost un om special în mijlocul poporului sfânt și el a ajuns să fie cum a fost pentru că a avut o mamă ca Ana. Mamele noastre ne influențează mai mult decât tații noștri, din multe motive. Primul este unul genetic, al doilea este unul datorită educației și influenței. Un copil stă puțin cu tatăl lui, dar stă mult cu mama lui. O mamă evlavioasă. Mamele sunt de multe feluri, de la moderne până la evlavioase. O mamă evlavioasă își va inspira copilul spre un alt set de valori și principii. Copilul acela va purta, va auzi vocea ei și când e singur. Și depinde ce îi va spune vocea aceea. Depinde în ce fel de model se va constitui mama care l-a crescut pe el. Ce a văzut la ea, ce a auzit la ea. În general, restul vieții și-l va petrece undeva în zona influenței pe care ea a manifestat-o față de el în timpul copilăriei. Dacă un om este predispus să fie educat cândva, atunci este perioada când e copil. Noi apărem în existență ca ființe umane în calitate de copii, în statut de copii. De ce? Ca să fim pretabili, adică să ne potrivim pentru a fi influențați prin educație. Mai puteți să influențați un copil de 20-30 de ani? Eu pot ușor să-mi influențez nepoții, dar nu mai pot să-mi influențez copiii. Copiii mei sunt oameni mari. Au viața lor, au principiile lor. Degeaba le spun eu să țină cu Biden, că ei au agenda lor. Sunt oameni mari, nu un adult. Nu mai spune cineva ce să facă, el hotărăște ce să facă. Dacă un copilul e mic, el nu hotărăște ce să facă. El merge și întreabă pe mama: mami, aici ce să fac? Ăla e timpul educației. Dacă îl pierdem pe ăla, am pierdut totul. Dragii mei, o să mă opresc spunându-vă fiecăruia dintre dumneavoastră că noi toți suntem chemați să ne lăsăm influențați de binele educației care este în contextul căreia ne-am născut, dar la rândul nostru suntem chemați să influențăm pe cei de lângă noi, copiii noștri, membrii familiei noastre și sigur pe alții dacă mai există și alții. Chemarea și misiunea de a fi părinte este sacră, pentru că ea oferă oportunitatea să influențeze un suflet pentru veșnicie. Cei mai mulți oameni sunt cum sunt, pentru că acolo i-a condus educația de acasă. Vedeți? Noi avem o viață publică și una privată. Vreți să acceptați că uneori există foarte mari diferențe între viața publică și cea privată? Cea publică ne interesează că o văd oamenii și trebuie cosmeticizată. Cea privată nu o vede nimeni. Vă întreb, se make-up-uiește cineva dacă nu iese din casă? Nu știu, nu mă pricep la treburile astea, dar mă gândesc că nu prea. Când se fac oamenii frumoși? Când ies din casă. Dar de ce, domnule? Într-o zi nu m-am bărbierit, eu mă bărbieresc în fiecare zi. Iertați-mă că vă dau un exemplu personal, dar numai de mine știu detaliile. Și barba mea e mai neagră și dacă nu mă bărbieresc într-o zi, zici că nu m-am bărbierit de o săptămână. Și Carmen m-a întrebat: nu te-ai bărbierit astăzi? Și am spus nu. De ce? Și i-am zis: tu știi că eu am foliculit așa, am niște bubițe aici pe gât și bărbierindu-mă în fiecare zi, pielea devine sensibilă și mai greu de îngrijit. Și i-am spus: profit de faptul că nu mă duc astăzi nicăieri, stau doar acasă. Și am zis să nu mă bărbierești. Și ea s-a uitat la mine așa puțin mai aspru și mi-a zis: deci, dacă stai cu mine, poți să fii și urât. Dacă te duci afară să te vadă oamenii, trebuie neapărat să fii frumos. De ce sunt eu obligată să te văd pe tine când nu ești frumos, iar alții să te vadă doar când ești aranjat?
Am fost tentat să mă supăr în aparență, pentru că m-am gândit că nu mă înțelege cu problema mea. Dar până la mi-am dat seama că are dreptate. Gândiți-vă la lucrul acesta. Fiecare dintre noi influențăm pe cineva, pe oamenii care se nasc lângă noi, în casele noastre. Și uneori ne apucă cheful de educație după ce se căsătoresc copiii. Iar când sunt mici și e timpul să învățăm, n-avem timp. Vă încurajez să vă gândiți la principiile acestei cărți, pentru că ea are întotdeauna dreptate. Ea ne spune adevărul nu pentru ca să ne confrunte, ci pentru ca să ne educe, să ne modeleze și să ne pregătească pentru a fi folositori. Dumnezeu din cer să ne binecuvinteze!